Plăceai și tu, mă. Mulțumesc. Da. Dar unde e Rudolf? Prin parc. Unde? Prin parc. Ia te uite. Domnul Ronic, ăla de... Ia să vedem acum pentru Rudolf. Să-l căuta. Dar... Vede? Rudolf? Hai să-l chemăm. Ia uitați. Nu lăsați mai dați la alți copii, că noi avem. Luați. Deodată ce-am scos din sac. Vă rog frumos. Am și pentru asta. Și pentru toți copiii. Mă speriați? Pentru Rudolf. Dar m-a plecat prieten. Aoleu. Rudolf era? Uite, am scos, dar nu știu limanușa. În mână. Unde? În sac, în sac. M-a furat-o Rudolf. M-a furat-o Rudolf. Rudolf va dumneavoastră. Uite, nu-i cinstit. Este cinstit ăsta. Da, unde ați mai fost? Ca toți copiii. La toți? N-ați fost. Vă rog că v-am găsit. Nu știu, dar cred că m-ați văzut. La toți copiii am fost. Am trecut pe aici. Poate v-am dat două, dar am trecut. Nu este. Nu este, moșul dă. Moșul este din partea moșului, un particular, un om cinstit, un om de casă. Dacă deci care un copil,